Bun găsit, dragilor, la citirea de weekend, 25 și 26 noiembrie. E bine, vă reamintesc, găsiți în descrierea videoclipului minutul și zodia de care sunteți interesați. Vom începe cu berbecul. Ia să vedem pentru weekend care sunt mesajele pentru berbeci. Vedem aici că e posibil să faceți o călătorie transformatoare. Pentru unii dintre voi poate fi fizică, pentru alții poate fi o călătorie mentală, spirituală. Este, dacă vreți, ce percep eu aici ca o hotărâre de a lăsa în spate o trădare, o perioadă destul de lungă de timp, să spunem, în care ați simțit că lucrurile nu merg așa cum voi v-ați fi dorit. Vedem că lăsați în spate un blocaj mental care v-a ținut captivi în relații, poate în care v-ați simțit destul de rău, poate compromisuri mult prea multe pe care le-ați făcut și cine a avut de suferit? Cel mai probabil voi. Sunteți hotărâți să lăsați în spate acele momente, să spunem, să lăsați în spate toată suferința și să vă îndreptați ușor spre un nou capitol, aș spune eu, din viața voastră. Vedem aici totuși o reținere. Sunteți destul de precauți. Poate pentru unii dintre voi, dacă e vorba de o călătorie fizică, să fiți foarte precauți cu cheltuielile, cu banii. Poate este o perioadă nu tocmai favorabilă financiară și de aici poate această precauție. Dar putem vorbi și emoțional, vă este teamă, poate v-ați dăruit cu toată ființa persoanelor cu care ați interacționat și care v-au trădat și acum văd din partea voastră o închidere emoțională. Văd că vă este teamă, poate să vă mai deschideți, să primiți lovituri. Ei bine, văd aici că faptul că reușești cumva să te detașezi de tot ce a fost, te liniștește. Poate unii dintre voi nu știați cu siguranță ce se va întâmpla cu viața voastră. Poate, știu eu, ați avut ceva probleme în relația voastră și nu știați, va fi, nu va fi, un sfârșit, vom mai fi, nu vom mai fi împreună. Dar se pare că weekendul ăsta vă face să înțelegeți că este punct, că este un punct și de la capăt cu viața voastră și chiar dacă încă mai analizați ceea ce a fost acolo, gândurile voastre încă sunt acolo în trecut, văd că ușor reușiți să vă echilibrați emoțional. Este, dacă vreți, un weekend de refacere, aș spune eu, parcă cumva aici văd o dorință de a sta pur și simplu să te odihnești, să încerci cât de cât să te reechilibrezi. Văd aici că ai putea avea o susținere din partea unui suflet care ți este alături în acest weekend și care te ajută să treci peste toate momentele acelea dureroase din viața ta. Ei bine, dragilor, este, dacă vreți, un weekend de vindecare mai mult, pentru că așa îl văd eu aici. Sunt curioasă câți rezonați cu această citire. Important este că porniți, dacă vreți, spre un nou capitol al vieții voastre care vă poate aduce speranța că lucrurile se vor echilibra. Împăratul aici, ca sfat, vine să ne spună că e momentul și timpul să preiei conducerea vieții tale, să impui niște limite sănătoase și să nu mai ajungi în situația în care ai fost până acum. Iar oracolul Îngerii Iubirii ne spune că poate unii dintre voi realizați că nu v-a fost împărtășită în egală măsură iubirea pe care voi ați dăruit-o. A fost poate mult prea puțină atracție sau chimie ca această relație dintre voi și o anumită persoană să meargă. Dar, așa cum spun de fiecare dată, aceste provocări, aceste momente dureroase din viața noastră ne aduc o creștere spirituală. Asta văd și la voi, este, dacă vreți, o activare a chakrei superioare care vă poate aduce în atenție o creștere spirituală, o evoluție fantastică, ce cu siguranță îți va schimba viața.
Așadar, dragilor, se anunță un weekend, să spunem, în care veți analiza tot trecutul ca să puteți să o luați de la capăt de luni. Bun, mergem mai departe cu Zodia Taur. Ia să vedem pentru Taur ce se anunță pentru acest weekend. Asul de bâte aici ne arată un nou început. Poate fi vorba aici de un nou început care te face să te simți un om de succes, un om care a reușit. Iată, după o problemă pe care poate ai avut-o în timpul săptămânii, cine știe, sau cu ceva timp în urmă, e acel moment în care parcă te ridici, parcă renaști din propria cenușă și cumva aș spune că ești apreciată pentru această renaștere. Haideți să vedem cu ce vine asul de bâte. Ei bine, se pare că acest nou început este înfricoșător, aș spune eu, cu diavolul și optul de cupe. E ca și când poate detașarea de tot ce a fost în trecutul tău și acest nou început care apare acum la orizont te înfricoșează. Poate sunt acolo niște credințe limitative care creează această teamă, frică. Diavolul poate fi pentru unii dintre voi frică, poate fi acea, să spunem, obsesie pentru a începe ceva nou. Nu știu, poate pentru unii dintre voi este poate o manipulare, poate fi aici o ambiție, un orgoliu. Voi știți cel mai bine despre ce poate fi vorba, dar vedem că este un nou început care îți oferă ocazia să te detașezi de tot ce a fost toxic până în acest moment în viața ta. Îndrăgostiții aici ne arată o decizie asumată pe care tu o poți lua în acest weekend, în aceste 2 zile. Poate fi vorba, bineînțeles, de o conexiune, de un ajutor pe care tu îl primești. Poate fi vorba de un suflet pereche cu care o iei de la capăt. Poate fi o hotărâre de genul lăsăm în spate tot ce a fost mai rău între noi, ne detașăm de tot ce a fost toxic în această relație și ne dăm, să spunem, o nouă șansă. O nouă șansă care vine, iată, cu o victorie. Ei bine, 7-le ăsta de spade aici ne poate arăta un interes anume pe care poate îl aveți pentru a ajunge să vă împliniți o dorință. Dragilor, se anunță un weekend interesant, un weekend care vă dă oportunitatea, vă dă ocazia, pentru că asul de bâte vine cu șanse noi de a lăsa în spate tot ce a fost mai rău până acum, poate chiar reușita de a uita ceva neplăcut din viața ta, astfel încât să te poți reconecta poate cu prietenii tăi, cu copiii tăi și așa mai departe. Dar este, din câte văd eu, o decizie asumată, o decizie pe care tu o iei, iar Dumnezeu îți întinde mâna de ajutor de care tu ai nevoie ca să poți să o iei de la capăt. Sfatul pentru voi este să renunțați la tot ce este toxic. Poate pentru unii dintre voi înseamnă frică, așa cum am mai spus-o, poate pentru alții dintre voi înseamnă anumite dependențe. Voi știți cel mai bine, dar important e să renunțați la tot ce poate fi toxic în viața voastră, să vă eliberați de acele credințe limitative, de orgolii, de știu eu ce, da? Care vă țin pe loc. Iar îngerii romantici ne spun că este dragoste adevărată. Cu 6-le de cupe cred și eu că este dragoste adevărată, o iubire pe care o întâlnești o dată în viață. Poate chiar merită să renunți la o dependență, spre exemplu, pentru o mare, mare iubire. Dragilor, e vorba de o introspecție pe care poate mulți dintre voi o ați făcut-o, poate încă o faceți. Avem aici eremitul care ne arată starea voastră în legătură cu acest nou început care, așa cum am spus, posibil să vă înfricoșeze pe mulți dintre voi. Dar acum depinde de la caz la caz, o spun de multe ori, chiar dacă sunt etalări pe zodii, nu se pot potrivi tuturor în fiecare zi.
Mergem mai departe cu zodia Gemeni. Ia să vedem la Gemeni care este mesajul de weekend. Gemenii au parte aici de un nou început, de vindecare, de rezolvare a unei situații din viața voastră. Vedem și eremitul, asta înseamnă că vă gândiți, analizați foarte mult acest nou început și un rege de cupe. Cine putea să ofere acest nou început? Ia să vedem ce aduce acest as de cupe. Vedem aici că vă îngrijorează, poate de aia și simțiți nevoia să analizați bine. Cine știe, poate este vorba de o persoană cu care ați avut ceva conflicte și bineînțeles că încrederea a dispărut în această persoană, astfel încât acum te gândești foarte bine dacă e cazul să mai dai o șansă acestui parteneriat sau să închizi socotelile. Vedem aici Cartea Lumii, care ia în calcul închiderea acestui capitol. Treiul de monede în același timp ne vorbește de puterea ta de a lucra în echipă cu această persoană, gândindu-te că poate ușor treceți peste momentul critic al relației, dacă e vorba de o relație de iubire sau, cine știe, poate fi vorba de o relație de familie și așa mai departe. Cert este că te îngrijorează foarte multe lucruri. Regele de cupe, Rac, Pești, Scorpion, vedem aici că este foarte hotărât acest rege de cupe să muncească, să depună eforturi pentru o mai mare stabilitate și siguranță în familia voastră. Sunt intenții din cele mai serioase din ceea ce văd eu aici la regele de cupe, dar experiența trecutului cu siguranță pe tine te face să te îndoiești dacă va fi o reușită munca asta în echipă la care tu te gândești perioada aceasta. Bineînțeles că decizia ți aparține, șansa de a rezolva această situație s-a creat și se creează în acest weekend, vei vedea dacă vei merge mai departe. Și iată, dragii mei, diavolul aici clar vă spune și vouă să lăsați grijile deoparte, să vă eliberați de frici, de credințele acelea limitative care vă împiedică să vă bucurați de viață. Acest personaj din viața ta, să știi că poate fi unicul sau unica. Cărțile ne spun că deja ai cunoscut acel partener romantic pe care tu ți-l dorești. Dar vedem aici tristețe și dorința de izolare. Bag de seamă că te-a supărat rău de tot acest om în viața ta și din cauza asta acum îți este frică, bănuiesc că te gândești dacă mai dai o șansă, pentru că normal nu vrei să mai ajungi într-o situație în care să ai de suferit. Cam așa se întâmplă lucrurile. Bun, mergem mai departe, dragilor, cu zodia Rac. Ia să vedem racii ce fac în această perioadă sau în acest weekend. Vedem că sunt curioși racii, curioși în legătură cu un rege de monede, poate un taur, o fecioară, un capricorn. Aici curiozitatea ta aduce poate anumite informații de care tu aveai nevoie și se pare că o să-ți schimbi mult părerea despre acest rege de monede. Ia să vedem cam ce ne poate explica cavalerul ăsta de spade, pajul de spade. E vorba de o persoană semnificativă în viața ta, poate chiar e vorba de acel om pe care te poți sprijini întotdeauna, poate-i soțul, poate-i tatăl, poate-i fratele, tu știi cel mai bine, dar șasele de cupe ne arată aici conexiunea puternică dintre tine și această persoană. E o persoană la care ții foarte mult, pe care nu îți dorești să o pierzi. Dar vedem că ai aici de luat o decizie în acest weekend. O decizie pe care nu prea, sau o decizie cu care nu prea știi ce să faci. Doiul de spade ne arată aici blocajul tău. E ceva ce nu știi sau poate nu vezi foarte clar.
Ei bine, poate de aia și curiozitatea ta. Vrei să afli niște lucruri ca să poți să iei o decizie și cel mai probabil vei afla în acest weekend și văd că te și liniștești. Așadar, aș spune că lucrurile sunt în favoarea ta, cele aflate. Deci bag de seamă că perspectiva ta se schimbă aici radical în bine despre această persoană. Poate, știu eu, spionajul tău are niște rezultate favorabile, aș spune, pentru că văd aici că vei putea să vezi clar că omul ăsta ți este dedicat întru totul, că vine cu aceeași măsură între a da și a primi. Da? Și cumva văd că te liniștești. Deci dacă acum ai multe neclarități în legătură cu acest rege de monede, o să reușești să afli tot ce ai nevoie în acest weekend. Doamne, deci sfatul ăsta a ieșit la toate zodiile până acum. Deci sfatul și pentru voi este să vă eliberați de credințele acelea limitative, de fricile pe care le aveți și să credeți că ce al vostru e pus deoparte. Este aici o codependență, posibil, vedem 4 de monede, e poate dependența de acest om, poate nevoia de atenție sporită de la acest om și dacă nu ți se oferă, cel mai probabil în acele momente te gândești, aoleu, dar unde o fi, dar ce o face? O să iei să-l spionezi, să-l cauți și vei vedea că omul poate s-a dus să bea o bere cu băieții, nu neapărat că face ceva împotriva ta. Și bineînțeles că o să fii tare încântată de rezultat. Deschide-te! Foarte important acest mesaj pentru tine, pentru că nici tu nu ești deschisă să primești iubirea din cauza că stai cu frica în sân că ar putea să te rănească. Mă gândesc că o fi făcut-o în trecut, da? Mai greșește omul, asta nu înseamnă că lucrurile se repetă mereu și mereu. Mergem mai departe, dragii mei, cu Zodia Leu. Ia să vedem pentru Zodia Leu care sunt mesajele de weekend. Treiul de cupe aici ne arată reîntâlnire, revedere, poate cu o anume persoană din viața voastră. Cine știe, poate cu un berbec, să fie o revedere plăcută, poate chiar o împăcare. Ia să vedem ce aduce, iată, te scapă de niște probleme. Revederea asta, aș spune eu, că te face să uiți de toate problemele și de toată suferința pe care ai avut-o până în acest moment. Frica încă persistă vis-a-vis de această persoană. Vedem că vine către tine cu o ofertă care creează cumva un conflict interior în tine. Poate, cine știe, e o persoană un pic mai autoritară, încăpățânată, orgolioasă, o persoană mult prea mentală. Revederea te bucură foarte tare, dar în același timp îți cam aduce aminte și de tot ce ai suferit legat de această persoană. Dar atracția este mult prea mare și probabil irezistibilă această ofertă. Din ce văd eu, pentru mulți dintre voi, cei care v-ați regăsit în etalare, pentru că nu aveți cum să vă regăsiți toți în această etalare, sunt atât de clare cărțile, vei primi o ofertă de împăcare de la o persoană care ți-a creat multe belele, greutăți în viața asta, te-a făcut să suferi foarte tare, dar te bucură atât de mult revenirea sau revederea cu această persoană, încât vei spune da împăcării și văd aici mare, mare bucurie și fericire. E cu siguranță un moment, să spunem, care te face să uiți de tot ceea ce ai trăit până în acest moment. Steaua îți spune clar să nu-ți pierzi niciodată credința. Poate pe parcursul acestor evenimente în care ai avut mult de suferit, au fost momente în care ți-ai pierdut credința. Și îngerii romantici îți spun și ei, dă relației o șansă, lucrează la acest parteneriat pentru că merită. Moartea îți spune clar aici să te eliberezi de tot ce a fost, de toată acea durere, de tot ce a fost mai rău și să o luați de la capăt sau să reușești cumva să transformi acea energie negativă într-una cât se poate de pozitivă. Ai soarele în etalarea ta, asta îmi arată clar că vei reuși
să duci totul către o energie pozitivă. Mergem mai departe cu zodia Fecioară. Ia să vedem pentru weekend Fecioarele ce mesaje au. 4 de monede aici ne arată că deși nu vă doriți, poate deși sunteți destul de rezervați în privința unui drum, văd că ceva vă face să îndrăzniți, să o luați de la zero. Poate cine știe, e așa un moment din ăla în care vine cineva și îți propune hai să mergem într-o călătorie. Este aici posibil o revedere cu poate un cerc de prieteni, poate o revedere cu o persoană cu care nu te-ai mai văzut de mult. Vedem că ți se împlinește chiar o dorință. Aș spune eu că se pare a fi un weekend minunat care te scoate un pic din zona ta de confort, din ceea ce erai tu obișnuit să faci, dar în același timp vine și cu multe rezolvări a unor probleme de ale tale. Găsești soluții împreună poate cu aceste persoane. Văd că ți se schimbă total perspectiva despre un nou început odată cu aceste evenimente. Nu știu, dar cred că tu stai în casă liniștit, prevezi așa un weekend din ăla cu stat în pat la televizor și iată vine cavalerul ăsta de spade către tine și te ia pe sus, așa, haide să mergem să ne distrăm, hai să te scot din casă, hai să facem ceva ce nu am mai făcut de mult. Cam așa văd eu aici weekendul ăsta pentru tine și deși o să fii un pic așa reținut, adică o să cam aștepți să tragă lumea de tine, până la urmă o să fii atât de încântată de tot ceea ce se întâmplă în acest weekend. Ei bine, sfatul normal e să ieși de acolo, din vizuina ta, din zona ta de confort și să încerci să faci lucrurile diferit, să le abordezi diferit. Vei trăi aici multă pasiune, aș spune eu entuziasm, voie bună, cam asta simt în etalarea ta. Datorită acestor prieteni care mie mi se pare că te cam scot așa cu japca din casă. Și iată, avem aici și chakra comunicării, dragilor, care se deschide. Dacă până acum nu prea ai comunicat cu restul lumii, ai fost acolo în lumea ta, weekendul ăsta o să fie un weekend și de vorbă multă, de voie bună, de clarificări, cred că pentru mulți dintre voi cu asul ăla de spade. Poate e chiar o modalitate prin care îți dai seama cum ți-ar plăcea să trăiești. Bun, mergem mai departe cu zodia Balanță. Ia să vedem balanțele ce fac în acest weekend. Cinciul de cupe, aici ne arată niște regrete legate de un conflict. Poate, cine știe, te cerți cu cineva sau te-ai certat cu cineva și ești foarte hotărâtă să schimbi acele, să spunem, momente regretabile. Pe e o modalitate prin care te gândești să rezolvi un conflict mai vechi. Doiul de cupe ne arată aici conexiune, ne arată capacitatea de a echilibra ce s-a dezechilibrat, poate în momentul în care, cine știe, te-ai certat. Posibil să fi fost implicate mai multe persoane, dar eu văd aici posibilitatea ca tu să te reîntâlnești, să te revezi cu un suflet pereche, să poți să rezolvi sau să discuți, să spunem, despre tot ce a fost acolo, de a crea, să spunem, trecutul acesta regretabil. Regina de spade ne arată și atitudinea, adică, măi, vreau să trecem peste, dar impun respect. Și astfel se încheie aici orice discuție despre acel conflict din trecutul vostru. Și văd curaj nebunesc de a o lua de la zero într-un nou început. E ca și când te reîntâlnești cu cineva cu care te-ai mai certat, ai discutat, impui de acum încolo niște reguli în relația dintre voi doi și spui, ok,
De acum încolo am încredere, am curaj, luăm legătura, reîncepem o relație minunată, dar în condițiile mele cu regina de spade, da? Adică, clar, îmi doresc respectul, îmi doresc ca situația să nu mai ajungă să fie în poziția în care să regret anumite situații. Așadar, dragilor, se pare că e un weekend bun pentru balanțe. Aici vedem sfatul pentru voi. Îndrăznește, ai credința și ia-o de la zero, că de această dată va fi bine, nu vei mai regreta. Un nou început plin de iubire în care îndrăznești să te bagi din nou după ce lucrurile nu au fost așa cum ți-ai dorit poate prima dată. Încredere. Situația cere ca tu să ai încredere în că rezultatul dorit va apărea. Și ce frumos, dragilor, oracolul ne arată aici că este iubire. Este pur și simplu iubire aici. Așadar, mai ales dacă simți acest lucru, avem și doiul de cupe și asul de cupe, clar că merită să-ți asumi riscul și să o iei de la zero cu această persoană. Mergem mai departe cu zodia Scorpion. Ia să vedem la Scorpion care este mesajul weekendului. 4 de spade, dar și faetonul aici ne arată una caldă, una rece, aș spune eu. Probabil va fi un weekend în același și cu odihnă, dar și cu ceva noutăți în viața ta, care aduc puțină oboseală din ceea ce văd eu. Ei bine, văd că ai ocazia să vindeci o supărare, să rezolvi o problemă, poate cine știe, o supărare pe care ai avut-o în timpul săptămânii. Văd aici posibilitatea de a vindeca o situație de viață care te-a făcut să intri într-o pauză, poate de mulți dintre voi nedorită. Dragilor, poate fi un drum pe care tu îl faci, poate către persoana iubită, pentru a clarifica anumite lucruri, o situație care să te ajute cumva să înțelegi mai bine de ce ai avut de suferit. Poate unii dintre voi aveți de-a face cu o persoană dependentă de ceva și dependența sa te-a făcut să suferi în această săptămână sau știu eu, poate chiar în acest weekend se întâmplă lucrul ăsta, dar eu văd aici că ai mari speranțe că totul se va termina. Te văd epuizat, te văd obosit sau obosită, simți că e nevoie de o abordare diferită. Poate, nu știu, ai genul ăla de om lângă tine cu care efectiv nu mai știi cum să o dai. Eu cred că vei fi atât de inspirat sau inspirată ca în acest weekend să îl iei altfel, să vorbești altfel, astfel încât să vindecați problema asta dintre voi. Trebuie să te gândești că un om care are o dependență suferă la rândul său de ceva. Pentru că nimeni nu bea de fericire. Gândește-te că bea, dacă există, de exemplu, acest viciu, tocmai pentru a fugi de realitatea care nu îi convine. O realitate percepută, poate greșit, de persoana respectivă. Așa că eu zic că, uite, Dumnezeu îți dă o șansă aici, ca în acest weekend, să depui ceva eforturi, pentru că ai ceva de, să spunem, eforturi de depus, să poți să rezolvi odată și situația asta. Și nu știu de ce mi-a venit foarte mult treaba asta cu băutura. Poate, nu știu, e un viciu aici care afectează foarte tare relația sau care te face pe tine să suferi foarte mult. Ei bine, cărțile îți spun clar să închizi odată acest capitol din viața ta. Eliberează-te de tot ce a fost în trecut, pentru că menținând acea energie, probabil o repeți mereu și mereu. Gândește-te că de acum încolo totul va fi bine. Iată, vindecarea începe din acest weekend. Treiul de spade și cu asul de cupe lângă îmi vorbește clar de vindecare, de posibilitatea ca tu să
aduci iubire acolo la buba asta sau rana asta care s-a făcut în sufletul tău. Tu știi cel mai bine despre ce este vorba. Bun, mergem mai departe, dragilor, cu săgetătorul. Haideți să vedem ce fac în weekend săgetătorii. 9 de monede aici ne arată bani pentru unii dintre voi, independență, e ca și când n-ai nevoie de nimeni, dar n-ai nevoie pentru că și muncești, din ce văd eu. Lumea aici ne arată și ea că închideți ceva. O regină de cupe, rac, pește, scorpion. Văd că e nevoie, sau cel puțin weekendul ăsta ți apare o decizie luată cu iubire, cu blândețe. E o decizie care se impune la tine. Tu știi ce tot amâni de ceva timp, e un capitol pe care trebuie să-l închizi. Nu se mai poate să tot oscilezi așa. Poate, cine știe, ai 2 joburi și devii conștient sau conștientă că nu mai poți merge atât de mult timp și e nevoie să te iubești mai mult pe tine și să-ți spui că ar fi bine să te protejezi pentru că în stilul ăsta n-ajungi nicăieri. Posibil pentru unii dintre voi să nu știți ce să faceți într-o legătură. Poate, uite, o relație pe care o ai de foarte mult timp, o relație care te-a făcut să te îndoiești de siguranța și stabilitatea pe care o simți în relație. Vedem aici și niște eforturi. Aș spune eu că ești hotărât sau hotărâtă să mai depui ceva eforturi ca să schimbi un pic situația, pentru că atracția e foarte mare între tine și această persoană. Poate ești conștient sau conștientă că vă leagă multe amintiri, că vă leagă foarte multe lucruri peste care nu poți trece, chiar dacă aici trecutul este regretabil. Poate din cauza a ceea ce s-a întâmplat aici în trecut, ai avut multe momente în care te-ai îndoit. Dar weekendul ăsta e nevoie să iei o decizie. Mergi mai departe sau nu? Eu cred că vei merge mai departe pentru că vei putea să aduci puțină iubire și înțelegere în ceea ce s-a întâmplat în trecutul tău. Cred că ai luat în calcul foarte mult dacă să mergi pe cont propriu, să rămâi singur sau singură sau să rămâi în aceeași conexiune. Da, se pare un weekend decisiv. Dragilor, aveți putere și curaj să mergeți mai departe și să știți că puterea ne vorbește și de iertare. Puterea de a ierta. În curând se va decide ceea ce va veni spre tine. Așadar, se anunță un weekend decisiv pentru voi, dragilor. Ia o pauză, respiră și dă-ți voie să te gândești în tihnă la ce decizie ar fi mai bună pentru tine. Pentru că nici așa să oscilezi cu gândurile, azi vrei ceva, mâine altceva, nu se poate. Bun, mergem mai departe, dragii mei, cu zodia Capricorn. Haideți să vedem la Capricorn care este mesajul de weekend. Nebunul! Ce frumos! Așa, când îndrăznești, iată, îndrăznești să iubești, aș spune eu, ca să sune mai frumos. Îndrăznești, deși frica te ține un pic pe loc. Ia să vedem despre ce este vorba. E vorba de un nou început care te mulțumește, dar în același timp ești și cu frâna de mână. E ca și când pleci la drum, dar accelerezi tare și în același timp ai și frâna de mână. De parcă intri într-o relație, să spunem, vrei să iubești, îți dorești foarte mult să iubești, că vedem aici dorința ta, dar în același timp ai și o frână așa, se simte răceala ta, se simte bariera aia pe care tu o pui între tine și cealaltă persoană.
Da, iată aici vedem clar o decizie și la voi legată de această conexiune. Poate e vorba de o relație, de iubire. Diavolul mi arată aici cumva credințele astea care te fac să vrei și să impui sau să te retragi în același timp. Nu știu cum să o spun. Diavolul ăsta parcă vine ca o obsesie pentru persoana asta și în același timp o dorință de a fugi de persoana asta. Și sunt foarte curioasă câți dintre voi vă regăsiți. Nu știu, vreau, dar în același timp îmi vine să te resping. Ca și când te iubesc, de-mi vine să te omor. Cam așa simt eu aici la voi. Da. Ei bine, eu văd aici că se depun niște eforturi weekendul ăsta ca să te mai relaxezi și să poți lua o decizie care cred eu că te duce mai departe. Ușor, ușor începi să vezi mai mult partea pozitivă din situația asta decât părțile alea negative și îndrăznești să o iei de la zero. Doamne ajută că până la urmă cu toții ne dorim relații frumoase și de ce nu relații pentru care să muncim, nu? Că, până la urmă, să știți că iubirea asta nu vine așa, nu-i pe toate drumurile. E nevoie să muncim un pic pentru ce iubim. Soarele ne arată aici bucurie, fericire și ca sfat pentru tine este să trăiești momentul prezent, așa cum vine el. E vorba de o credință aici că dragostea ta nu este împărtășită sau că nu e destulă chimie, că n-ar fi îndeajuns, dar, repet, cu puține eforturi aici vei reuși să transformi fricile alea, cum că nu ești destul de iubit, de apreciat și așa mai departe, în multă, multă speranță. Ești din zona de confort. Da, dragilor, mișcați-vă din ce ați stat până acum, pentru că acele credințe nu te-au ajutat deloc în manifestările tale. Bun, mergem mai departe cu Zodia Vărsător. Ia să vedem vărsătorii ce mesaje au pentru weekend. Aici văd că se vede așa liniște și pace în familia ta. Sau cel puțin simți un weekend din ăla frumos, magic. Te simți în siguranță, te simți liniștit, împăcat, sufletește. Ai omul potrivit lângă tine, poate un taur, o fecioară, un capricorn. Vedem aici că reușiți așa să vă detașați de tot ce a fost în trecut. Lași în spate trecutul tău. Da, ia uite, lăsați în spate o suferință, dar este o decizie. Nu știu, cred că weekendul ăsta aici la voi mi-arată clar că te hotărăști să lași în spate orice s-a întâmplat în familia ta rău sau în relațiile tale și pur și simplu iei hotărârea: de azi sunt fericit, fericită, de azi sunt abundent, prosper și așa mai departe. Iată aici cât de frumos se îmbină magicianul cu 10 de cupe, care clar arată manifestarea unei relații exact așa cum ți-ai dorit, a unei familii împlinite și fericite exact așa cum ți-ai dorit. Iar aici vedem împărăteasa cu împăratul, cuplul divin. Păi te cred și eu cu 10 de monede, 10 de cupe, că să simți aici că ești lângă omul potrivit, la locul potrivit, că te simți în siguranță și mai mult de atât, e ca și când bateți palma că începând de acum începe un nou capitol de viață minunat. E o etalare superbă, e o decizie asumată. Hai să lăsăm în spate tot ce a fost mai rău și începând de azi să ne dăm voie să fim fericiți. Nu îți pierde credința, speranța că totul va fi bine în viața ta. Dă relației tale o șansă.
Cine știe, poate unii dintre voi chiar luaseți în calcul să vă eliberați de această relație. Lucrează la acest parteneriat că merită și deschideți inima. Dragilor, nu vă pierdeți speranța niciodată. Deschideți-vă inima să primiți iubirea. Pentru că de cele mai multe ori noi ținem închiși, ne ținem sufletele închise din cauza fricii de suferință. Și vedem aici că tu ai avut. Dar cine n-a avut? Cine n-a avut parte de dezamăgiri, de suferință? Că până la urmă, asta e școala vieții. Mergem mai departe, dragii mei, cu zodia pești. Ia să vedem ce arată pentru voi, sau cum arată weekendul pentru voi. Aici voi cred că sunteți într-o pauză care deja vă creează ceva probleme. Cine știe, poate n-ai mai vorbit de mult cu cineva și te gândești, băi, prea multă liniște, de prea mult timp nimeni nu mai zice nimic. Și vedem posibilitatea ca tu să mergi către cineva sau să încerci să rezolvi o problemă. Iată, se găsește o soluție care vă dă mari speranțe la problema asta pe care voi o analizați și pe care o doriți vindecată. Universul ține cu tine și îți dă o șansă să schimbi la 180 de grade o situație neplăcută într-una favorabilă. Văd aici că dacă vrei un șiretlic de al tău, de a-ți urma până la urmă interesul. Poate, cine știe, nu vorbești cu cineva și te gândești așa tu frumos weekendul ăsta, băi, până la urmă, care e interesul meu? Interesul meu e să las lucrurile așa sau să încerc să le rezolv într-un fel? Și îți bați capul așa frumușel și până la urmă, Doamne, pentru că ceri îndrumare și ghidare, îți vine cu soluția potrivită, cu idei noi, geniale, de care aveai nevoie, care îți dau speranța, băi, se poate să rezolvi. Și mai mult de atât, văd că te și pui pe treabă să rezolvi, nu mai amâni lucrurile, astfel încât să schimbi situația în bine, da? Și să nu mai fie pauza asta, aș spune eu, înfricoșătoare. Că de cele mai multe ori, când nu știi încotro vor lua lucrurile, ne cam sperie, nu? Nu știm. Bun, vedem aici că e nevoie să închei o situație. E vorba de o codependență, dar în același timp e și sufletul tău pereche, așa că se merită să îți vezi propriul interes, mai ales dacă știi clar că ești dependent sau codependent de această persoană, știi clar că e sufletul tău pereche. Gândește-te, e bine să lași prea mult timp să treacă? Dacă ești conștient sau conștientă că nu ar fi benefic să lași să treacă prea mult timp, atunci, da, fă o mișcare. Și uitați, dragilor, găsiți-vă un echilibru, preluați conducerea spre a vă găsi fericirea. Strălucește, cu alte cuvinte. Pentru că poți, îți permiți, aș mai spune eu. Așa că, dragilor, îndrăzniți să schimbați situația, mai ales dacă sunteți în situația în care aveți, să spunem, adevărul. Știți clar cum stau lucrurile. Încredere. Eu vă urez un weekend minunat, dragilor, să fiți iubiți și fericiți, bucuroși de fiecare moment pe care îl trăiți în acest weekend. Vă pup, pa, pa!